și participând la nunta flori și cedri și stejar și mulțimi de păsărele au cântat ca lăutar. Căprioare și cerboaice s-au oprit și s-au mirat când Adam cu al lui soție prin grădină s-au plimbat. Masa celor doi la nuntă era plină cu rodiri, numai fructe aromate, numai flori și bucurii. Creșteți și umpleți pământul, glasul sfânt a răsunat. Dumnezeu pe Adam și Eva în Eden i-a așezat. Toate sale noastre, dragă, toate acestea, dar să știe, dacă vom călca porunca Domnului, noi vom muri. Între cele patru râuri, din Eden spre Răsărit, omul cu a lui soție între flori a locuit. Uite secera și plugul, să lucrați și să trăiți. Pentru voi e tot pe șugul, dar grădina s-o păzie. Și cu starea ei din toate câte zile au trăit, până când s-au dus să rupă și din pomul cerobie. Iar atunci să se ascundă încercarea acei doi, după ce păcătuieră s-au văzut că ei sunt goli. Dragă mire și viață, voi să nu vă întristați, că din moarte și pierzare noi am fost răscumpărați. Noi avem făgăduință, căci în raiul cel frumos vom ajunge prin credință, prin Domnul Iisus Hristos. Amin.